suntem în drum spre Kings Canyon. Prima oprire va fi însă la Kings Creek Station, o fermă de vite, dar care are și restaurant, benzinărie, camping și o mică fermă de cămile. Din când în când dăm peste epave ale unor mașini mai vechi sau mai noi și ne reamintim că ceea ce facem poate fi periculos. Stars in the shirt, onion rings. Burger de cămilă. Are gust de vânat? Da, are un gust caracteristic, gustul pe care l-aveau și cântații de cămilă pe care am mâncat. Are un gust de oaie sau de capră? Da, știu. Dă și înspre burgerul ăla de emul. Care ar putea să fost de cămilă. Vezi creativitatea de business? Când Camila a luat-o diesel, nu mai ce face cu ea, faci burger. Da. Îl înțeleg pe Coltina de ce ar face. Dacă noi nu m-ar ține, adică pe mine nu m-ar ține să poată nici. Făcut cu mașina. La răcoare. O pauză bine meritată. Să ne refacem. Aici urmează lumeția. Nu se putea să nu încercăm și un desert. Tartă cu căpșuni. Absolut delicioasă aici, în deșert. Și un cappuccino. Ce poți să vrei mai mult? Începem drumeția în canion. Este un circuit de 6 km ce ne va duce pe creastă. Este cald și sunt muște. Văleu! Am citit că este înclinată urcarea pe platou, da. Nu mă așteptam la așa ceva. Piatra roșie? Super! Ma. Din punct de vedere geologic, canionul este format din două straturi de gresie, despărțite printr-un strat de rocă dură impermeabilă apă.
Gresia este însă permeabilă, astfel că în stratul superior rămâne tot timpul umezeală, ce asigură sursă de viață pentru această vegetație luxuriantă, am putea spune aici în deșert. Palmieri pitici și o grămadă de alte plante. Canyon s-a format pe parcursul ultimilor 400 de milioane de ani. Stratul inferior de gresie, aflându-se pe fundul oceanului acum 440 de milioane de ani. Ce istorie este aici! Parcă merită tot urcușul. Nu știu ce să zic. Cât un pic, pic, pic. Formele de relief nu sunt înalte, dar sunt intens sculptate de vreme. Trecem pe cealaltă parte a canionului. Deci suntem undeva la jumătatea traseului. Sperăm. Dacă cineva s-a săturat de pietre roșii, nu suntem noi aceia. Ne place, place, place! Kings Canyon nu a fost creat de un râu, ci el a apărut în decursul timpului prin acțiunea continuă a ploii și a vântului care au erodat și au săpat crevase în gresia moale de la suprafață. Întrebai mai devreme dacă a meritat? Așa te întrebam, da. Nu erai convins. E gratis. Așa se numește această porțiune din canion, cu un ochi de apă și foarte multă vegetație. O oază!
și în față avem o poartă. O fi închisă? Există un foraiber. Acest model în gresie dovedește că aici a fost cândva o mare. Acest palmier are 400 de ani. Specia aceasta de palmier pitici este unică în lume, se găsește doar aici în Australia, datând de pe vremea dinozaurilor. Suntem în Lambert Center, centrul geografic al continentului australian. Continuăm explorarea! Un pic cam cald aici în centru. Nu știu dacă se vede, dar afară sunt 36 de grade. Șef, ce avem în meniul de prânz? Oh, dar vă rog, aici avem niște cârnați de cămilă. Wow. Cu orez. Cred că orezul are în el și un pic de puișor. Alt fel de gust. De vânat. Foarte buni. Foarte. Mai luăm, dacă găsim. Suntem într-o zonă cu dune de nisip și drumul este precum un roller coaster.
dimineața în expediție. Avem aici ruinele fermei Dalhousie, cea mai nordică fermă din Australia de Sud. Activitatea pastorală a început aici în 1872 și a fost abandonată acum aproximativ 100 de ani. Dalhousie Springs au fost descoperite de europeni abia în 1871, dar ele sunt folosite din cele mai vechi timpuri de către aborigenii din această zonă, ca sursă de mâncare și ca adăpost. Incredibil cum după sute de kilometri de teren arid dai dintr-o dată peste un lac cu apă termală. Practic în deșert. Da. În deșert nu numai că era apă, dar era și caldă. 38 de grade. Nu mai ieșim de aici toată ziua. Avem aici ruinele fermei Dalhousie, cea mai nordică fermă. Avem aici ruinele fermei Dalhousie, cea mai nordică fermă din Australia. Sunt țări. Repede. Mamă, sunt în țări. Da, aici sunt în țări. Avem și repede. Ia uita, l-am memorat pe asta. Activitatea pastorală. Mă rupți în țarii. Una ai muște în cap. Ia să vedem. Ia, întoarce-te. Muște. Deci după ce treci deșertul și nu mai ai nevoie de cămilă, faci niște cârnați. Da. Nu e frumos. Vă mulțumim că ne sunteți alături! Nu uitați să ne dați un like, un share și să vă abonați la canal! Așteptăm comentariile și sugestiile voastre! Pe curând!